Dacă ar fi să pregătiți un top a celor mai buni politicieni din Republica Moldova, un top care ar conține 5-7 politicieni maximum, care ar fi acest top? Domnule, eu aș evita să răspund întrebarea asta, nu din cauza că nu vreau, dar totuși în campania electorală și în viața politică în general prea des și prea nealocului este folosit termenul sincer. Da? Eu vă spun foarte sincer, eu cred foarte sincer. Și atunci, în condițiile noastre, mai sunt în condiții de campanie electorală, un top făcut de mine, care evident trebuie să fie unul care reprezintă Partidul Democrat, ar fi tratat cu, mă rog, o anumită desconsiderare. Evident, fiind în Partidul Democrat, eu țin foarte mult la Partidul Democrat, la lista din care fac parte, la partidul din care fac parte. Am participat la congresul de duminică, unde am ales un nou lider politic. Nu mi uit nici trecutul politic. Am fost membru al Partidului Social Liberal și prin fuziune am devenit membru al Partidului Democrat. Evident că cercul de persoane pe care îi văd și îi apreciez vine din această zonă. Vizitatorul Bunel precizează că prezența la vot ar putea fi o necunoscută, dar în același timp un factor care se influențeze decisiv chiar alegerile din 29 iulie. Care va fi rata de participare la alegeri din punctul dumneavoastră de vedere și în ce măsură ar putea influența această rată rezultatul? În momentul când au fost declanșate alegerile anticipate, mi-a fost foarte frică că data, ziua de miercuri, vara, alegerile anticipate, s-ar putea solda cu neparticipare a alegătorilor la vot. Însă, probabil, totuși, situația din Republica Moldova, tensiunea care a fost provocată de către comuniști, începând cu 7 aprilie și ulterior, măcelul la care au fost supuși tinerii și fetele noastre, cred că face ca va putea genera o participare bună la alegeri. Mai ales că cu cât participarea este mai bună, cu atât șansele că Partidul Comunist descresc. Și deci eu îmi doresc o participare bună a alegătorilor la vot și pe această cale îndemn într-adevăr să vină, fiindcă de ei va depinde de soarta Republicii Moldova. Într-adevăr, poate aceste alegeri, într-adevăr, la fiecare alegere se utilizează această idee, soarta dumneavoastră este în mâna dumneavoastră, dar totuși cele întâmplate în Republica Moldova în ultimele luni pot confirma importanța votului fiecărui, fiindcă ne putem trezi că frații sau fiicele noastre sau copiii noștri vor fi luați din stradă și batjocoriți de cineva care... Un singur vot, de fapt, a făcut diferența în Parlamentul care a fost dizolvat. Un alt vizitator vă întreabă care este salariul pe care l-ați primit dumneavoastră în ultimele luni și, în același timp, care este limba în care vorbiți în fiecare zi. Cum se numește? Limba este română, este evident. Am văzut întrebarea și un pic m-am mirat. Mă rog, poate este o persoană care nu urmărește viața politică și nu cunoaște activitatea politicianului Clipii, de fostul deputat, dar niciodată n-am pus îndoială nici apartenența mea etnică, nici limba pe care o vorbesc, nici istoria la care țin. Deci limba este evident română, suntem cetățeni ai Republicii Moldova, suntem moldoveni în sensul civic al cuvântului, dar etnic fiecare își alege etnia. Salariu, în Parlament un salariu de deputat era 8.000 de lei minus impozitele, deci era la 7.000 de lei lunar. Deci acesta este salariul unui deputat de rând, dacă nu este membru de, nu este vreun secretar sau președinte de comisii sau nu are vreo funcție în Parlament, deci membru al biroului permanent sau vicepreședinte, etc. E adevărat că în Parlament mai există o categorie de persoane care au un venit mai serios, ei sunt pensionarii parlamentari, persoane care sunt în vârstă și care cumulează salariul de deputat cu pensia, care se calculează altfel decât pensionarii de rând, având 75% din salariu. Evident, ei primesc undeva la 12-13 mii. Evident, iarăși evident, cei mai mulți, sau nu știu dacă erau în alte partide, în legislatura precedentă, dacă erau deputați pensionari și în partidele de opoziție, îmi pare că toți erau concentrați la Partidul Comunist. Ei primeau, într-adevăr, până la 12-13 mii de lei lunar. Un alt vizitator se arată foarte sceptic în privința proiectului Marian Lupu sau, altfel spus, Partidul Democrat.
Și dânsul precizează că totuși pandemia ar putea fi un proiect al Partidului Comuniștilor elaborat după cele mai riguroase proceduri. Care ar fi totuși argumentele care ar demonstra că pandemia nu este un proiect al Comuniștilor? Bun, dacă urmăm aceeași logică pe care a formulat-o prin întrebarea sa persoana în cauză, un partid care este în stare să facă proiecte atât de riguroase pentru a lansa un politician care trebuie să lupte pe segmentul centru-stânga, n-ar fi ajuns, ar fi făcut alte proiecte mai riguroase ca să nu piardă puterea. Deci, din start, este o lipsă de logică. Deci, care rost o să aduce țara în criză ca după asta să inventeze proiecte riguroase pentru a recăpăta puterea, a reobține? Deci, este inutil. Domnul Lucu a spus foarte clar, el nu este proiectul comuniștilor, este bătaia lor de cap. Și eu cred că, prin faptul că el a venit la Partidul Democrat, și aici este important ca să vedem mica, sau este după mine o nuanță importantă, nu Partidul Democrat a venit la domnul Lucu, domnul Lucu a venit la Partidul Democrat. Prin gest prin care el și-a asumat, în opinia mea, responsabilitatea pentru trecutul său politic, dar în același timp își asumă o mare responsabilitate pentru viitorul său politic. Și noi ne-l asumăm în cazul dat împreună. Și în sensul ăsta eu sunt absolut sigur că mergem pe o cale pe care vrem să o parcurgem împreună. Nici el nu se dezice de propriile valori la care a ținut și nici noi nu ne dezicem de valorile la care ținem, doar că le-am combinat într-o singură forță politică, într-un singur curent și mergem înainte. Vizitatorul Costel Ro vă roagă să prezentați foarte, foarte succint experiența și studiile pe care le aveți dumneavoastră. Absolvent a Facultății de Istorie și Drept Creangă, Universitatea de Stat Creangă, ulterior Școala de Administrație în alte studii politice de la București, masteratul la NIS, Relații Internaționale. Țin foarte mult la două stagieri importante pe care le-am făcut în Israel, pe lângă Ministerul de Externe, în imagine și PR. Mi s-a părut una din cele mai interesante experiențe care le-am avut. Și o stagiere foarte interesantă în Franța, vara trecută, anul trecut mai exact, au fost câteva luni, tineri lideri politici implicați cu anumite rezultate în politică, eram deputat atunci, lucru care, sau stagieri care mi-au dat poate mai mult decât unii ani de facultate. Și ultima întrebare, un vizitator constată că îi place foarte mult costumul pe care îl aveți dumneavoastră. De la ce magazin ați cumpărat și cât a costat? Știți, am încercat să privesc și eu foarte atent fotografia și n-am înțeles în ce costum s-a îmbrăcat. Nu știu cum a făcut el concluzia, cum a tras el concluzia că este un costum foarte bun. Nu, mă îmbrac ca toată lumea din Chișinău, caut costume în măsura în care cred că sunt bune la diferite magazine de aici de la noi. Nu sunt din cele mai scumpe, fiindcă vreau să salariu, de 7.000, am o familie din 5 persoane, am devenit tătic ieri, așa că am a treilea copil în familie și evident nu îți poți permite costume foarte scumpe. Suntem 5 membri a familiei, trebuie să avem grijă ca cei 7.000 să ajung la fiecare. Acestea au fost întrebările adresate de către vizitatorii Unimedia. În final nu rămâne decât să vă mulțumesc pentru răspunsurile pe care le-ați primit. Și eu vă mulțumesc. Și să vă urez succes în campanie.